Iată că a sosit și cel de-al doilea moment al zilei, momentul cel mai plăcut, în care vom decerna premiile, diplomele de participare pentru cei care pentru o zi, iată, au fost oaspeții noștri, au fost studenții noștri. Cred că pentru o zi v-ați simțit, dragi elevi, ca și când ați fi studenții Facultății de Electrotehnică și Electroenergetică. Ați stat în săli de curs, acum stați într-un anfiteatru, ați văzut câteva din laboratoarele pe care facultatea noastră le are, ați luat masa la restaurantul studențesc, unul din cele 3 restaurante pe care Politehnica le are. Probabil că ați reușit să parcurgeți și câteva din bulevardele frumoase ale orașului nostru. Doresc să menționez că acest concurs de astăzi, Intelligent Electricity Generation, care iată a ajuns la 5-a ediție, s-a desfășurat sub egida unui eveniment important, Universitatea Politehnica Timișoara, un pas spre viitorul tău. Este un prim pas pe care sunteți invitați să-l faceți spre științele tehnice, iar dacă optați pentru științele tehnice, eu cred că numai Universitatea Politehnica din Timișoara vă poate satisface aceste dorințe. Călin Avasilcăi, Liceul Atanasie Marianescu Lipova, cu dispozitiv inteligent de economisire a energiei electrice, coordonator profesor Aliodor Drăgan. Iulia Varga, Liceul Atanasie Marianescu Lipova, aceeași lucrare, coordonator profesor Aliodor Drăgan. Luisa Vesalon, Liceul Atanasie Marianescu Lipova, coordonator profesor Aliodor Drăgan. Rareș Borcean, Liceul Atanasie Marianescu Lipova, lucrarea dispozitiv inteligent de economisire a energiei electrice, același coordonator profesor Aliodor Drăgan.